Bună seara, stimați telespectatori! Hristos a înviat! Bine v-am regăsit la TV Buzău, la emisiunea A Patra Putere. Astăzi și mâine mai suntem în pre-campanie electorală. Vineri se dă startul acestei campanii electorale pentru alegerile locale. Alegeri la care, pe data de 5 iunie, vom fi chemați să ne alegem primarul, să ne alegem consilierii locali, consilierii județeni. Vom discuta pendelete în timpul campaniei electorale cu cei care pe 5 iunie vă vor cere votul. În această seară continuăm periplul nostru printre candidații la primăria Buzău. Avem în această seară ca invitat o prezență obișnuită în studioul TV Buzău, dar, repet, în calitate de candidat la funcția de primar. Este vorba de domnul profesor Edmond Buga Sfinteș, candidatul Partidului România Mare la funcția de primar al municipiului Buzău și locul întâi pe lista de consilieri locali și, din câte am înțeles, și pe lista de consilieri județeni. Bine ați venit, domnule Buga Sfinteș, și alături de noi în această seară. Bine v-am găsit! Hristos a înviat tuturor buzăienilor. Și să sperăm că va fi o seară folositoare pentru toată lumea. Domnule profesor, prima întrebare pe care v-aș adresa ar fi s-a referi la politica națională, la ceea ce se întâmplă cu partidul pe care îl reprezentați și mai precis ce a mai rămas din PRM-ul lui Corneliu Vadim Tudor, partid care la un moment dat știm bine că făcea jocurile în politica mare, stabilea o majoritate în Parlament, președintele fondator al partidului se califica în finala pentru președinția României alături de Ion Iliescu. Ce mai face acum PRM-ul? Da, noi nu putem să trăim din amintiri. După cum văd și toți telespectatorii, Partidul România Mare trăiește, este mai viu ca oricând. A murit liderul nostru, nu poate fi înlocuit cu nimeni, pentru că Vadim a fost o personalitate autentică, singulară. Nu mai există în țara românească un om de calibrul dumnealui, cu toate plusurile și minusurile personalității sale. Dar partidul merge mai departe pentru că pe noi nu neapărat personalitatea unui om ne-a adunat la un loc, ci idealurile naționale. Toți aceia care ne-au îngropat în ultima vreme nu au știut că de fapt noi suntem semințe și că ieșim la suprafață ori de câte ori vine primăvara cu și mai multă putere. Nu știu dacă este corect spus că Partidul România Mare a făcut vreodată jocurile în politica românească, pentru că nu le-a făcut, nu este adevărat. Partidul România Mare a sprijinit la un moment dat guvernul Văcăroiu din Parlament, când aveam puțin parlamentari, așa numit patul later roșu, cum îl numea presa la vremea respectivă, dar în rest a fost permanent în opoziție cu structurile mafiote care au guvernat România și nu trebuie să ne ferim de cuvinte, pentru că asta este realitatea, asta vedem acum după 26 de ani de guvernare, în special a Ciumei Roșii, vedem o țară prăbușită pentru că structurile mafiote au pus gheara pe poporul român. Acum nu știu dacă nu cumva era mai bine în 2000 dacă ieșea președinte Vadim decât Ion Iliescu, privind în urmă și văzând parcursul dezastruos pe care a mers România. Referitor la întrebarea dumneavoastră, ușor tendențioasă, așa cum stă bine unui ziarist de calibrul dumneavoastră, ce mai face sau ce a mai rămas din Partidul România Mare. Spunem, iată, suntem prezenți pe scena politică, încercăm să aducem această latură națională și în politica românească și în politica buzoiană, atât cât putem noi, ca partid neparlamentar, ca partid fără susținere mafiotă din spate, fără fonduri, având în spatele nostru doar dragostea electoratului nostru. Și ați văzut cât tam-tam mass media a fost făcut acum 2-3 săptămâni în plină campanie, pre-campanie electorală, că partidul a dispărut și în felul acesta să ne destructureze anumite organizații. Și au și reușit în anumite locuri, oamenii s-au speriat și nu au mai candidat.
În ce ne privește la Buzău, Partidul România Mare este prezent în toate localitățile județului prin lista de Consiliu Județean. Se află, care este listă completă, ca și la Consiliul Municipal. Eu sunt pe primul loc la ambele liste, deci mă pot vota oamenii din tot județul și chiar îi rog să o facă. Dacă vor să aibă această reprezentare în Consiliul Județean și în Consiliul Municipal, mai sunt candidaturi și în alte localități, candidaturi puternic avem și la Râmnicu Sărat și în alte zone. Unele, din cauza faptului că alegerile sunt într-un singur tur de scrutin, oamenii au apreciat că e inutil să mai candideze la primărie, ceea ce este normal și nu i-am condamnat în niciun fel, pentru că se spune acum în campanie, în această campanie, nu mai este frauda care a fost în celelalte. Nu vor mai fi pliante, nu vor mai fi găleți, dar de fapt frauda electorală a fost stabilită prin lege. În momentul în care au stabilit, există un singur tur de scrutin, deja au creat posibilitatea ca 80% dintre primari să rămână în funcție, pentru că ei n-au nevoie de pliante și găleți, au toate mecanismele prin care pot influența electoratul. Au dat o lege favorabilă mafiei politice, după care au dat și această lege pentru căței, pentru noi. De fapt, vreau să vă spun cât de complicat este acum și să-ți faci campanie electorală. Deci, numai ca să faci niște afișe, ceea ce noi am făcut întotdeauna, afișe, câteva pliante, deci am mers pe minimum de cheltuieli pentru că atâta ne-am permis, trebuie să faci o grămadă de formalități pe la bănci, cu conturi bancare, să duci bani dincolo, de colo, dincolo, numai ca să poți să faci, să zicem, 500 de afișe sau 5.000 de afișe. Deci, de fapt, toată această lege privind alegerile locale din acest an este îndreptată împotriva partidelor mici. Partidele mari și-au păstrat monopolul și au încercat să destructureze toate partidele mici. Și este o lege care aparține USL-ului. Degeaba se plânge PNL-ul acum, pentru că acum nu-i mai convine. Dar la momentul respectiv i-a convenit și a fost de acord cu această lege într-un singur tur. Domnule Bugați Cinteș, în urmă cu 4 ani apărea în campanie electorală Partidul Poporului Dan Diaconescu cu un discurs parțial împrumutat din discursul Partidului România Mare. Aveam ciocoi în loc de mafioți. Iată, discursul acesta populist a prins. Între timp, Partidul Poporului Dan Diaconescu a dispărut. Domnul Dan Diaconescu este într-un loc răcoros acum. Credeți că este la o casă de creație, domnul. Deci să nu-l plângem, pentru că locul unde este domnul Dan Diaconescu a dat țării ăsteia, culturii românești, o opere neperitoare. Gigi Becali, Gheorghe Copos, Meme Stoica. Deci sunt pline bibliotecile lumii de mari creatori, urmașii lui Dostoievski, pentru că de acolo s-a inspirat mult, probabil din scrierea Idiotul, s-au luat toți și au început să scrie. Să nu-l plângem pe domnul Diaconescu și nici marile minciuni pe care le-a spus în campania anterioară. Deci, întotdeauna mi-am pus un semn de întrebare cât de inteligent poate să fie un popor care să pună botul în ghilimele la asemenea gogoși. Eu mi-aduc aminte, erau aici în piața Dacia acum 4 ani, erau niște indivizi la niște mese și notau acolo, trecea lumea pe stradă, vină încoa, ce dorești, un apartament sau 25.000 de euro? Un teren sau 25.000 de euro? Lumea semna, nu vreau 25.000 de euro, vreau, și lumea credea că așa ceva este posibil. Iată cât de repede s-a umflat acea minciună, acea gogoașă și cât de repede a și plesnit, pentru că acolo se adunase toată crema infractorilor din România. Dar nu au fost... Infractorilor mărunți, totuși. Da, infractorii mari aveau alte case de toleranță politică, PSD sau de altă natură. Și au dispărut, dar acestea nu au încercat să imite, au fost pur și simplu clone ale Partidului România Mare, create cu acest scop, spun că și PNG-ul anterior în același scop a fost creat, și PPD-ul, dar au dispărut aceste fake-uri, a rămas originalul, așa cum suntem la ora actuală, încercăm să ne redresăm, să ne regăsim calea și până la urmă aceste alegeri locale, deși Partidul România Mare, în paranteză, nu a fost niciodată un partid de alegeri locale. Principiile noastre sunt cu totul altele, dar încercăm să ne implicăm și în viața cetății. Dar aceste alegeri locale vor stabili dacă societatea românească mai are nevoie de noi sau nu mai are nevoie de noi, pentru că o înfrângere categorică în aceste alegeri probabil ar însemna și sfârșitul acestei mișcări frumoase care naționale, care este Partidul România Mare. Probabil ne vom duce mai departe până în 2018, când sărbătorim 100 de ani de la Marea Unire.
și vom rămâne în continuare luptători pe baricadele naționale până când Basarabia și Bucovina vor face parte din trupul țării. Dar, din păcate, dar nu ne dorim acest lucru și nici nu credem că se va întâmpla așa, dacă vom fi înfrânți categoric în această bătălie electorală, Partidul România Mare va însemna în continuare foarte puțin. Dar noi sperăm că prin ceea ce am făcut noi în urbe în această perioadă, prin activitatea noastră în slujba adevărului și a cetățenilor, sperăm ca oamenii să răstoarne clasa politică, pentru că spun că sunt favoriți unii sau alții, sunt favoriți pe hârtie, puterea este la fiecare cetățean și dacă cetățenii vor merge la vot mâine dimineață și nu vor dori să voteze pe cei care par favoriți sau li se incumbă ideea că aceia sunt favoriți, pot răsturna calculele hârtiei. S-au mai văzut asemenea lucruri în politică. Și să sperăm că și la Buzău se va întâmpla acest lucru, pentru că cel puțin eu, în momentul în care am acceptat să intru în această bătălie politică, destul de greu am acceptat, nu am acceptat de la început să fiu candidatul partidului la primăria Buzău, m-a interesat doar Consiliul Județean din motive care țin de administrarea proastă a județului, așa cum o văd eu, am constatat că 20-25% din electoratul buzoian, din start, este nereprezentat de niciunul dintre ceilalți candidați, pentru că acesta este procentul electoratului naționalist în Buzău. Eu conduc PRM-ul la Buzău de 8 ani, nu m-am în opoziție și neparlamentar, dar am obținut și 20% pe municipiul Buzău și pe Râmnicu Sărat și în alte localități mari și mai mult decât atât în această perioadă în care partidul nici măcar nu a intrat în Parlament, pentru că știu care este forța naționalistă din acest județ. Și văzând că niciunul dintre ceilalți nu reprezintă acest electorat, am intrat în această cursă și să sperăm că o vom și câștiga. Domnule profesor, avem un telefon în direct. Bună seara! Alo? Bună seara! Să trăiți dumneavoastră! Și vă felicit domnul Călin Bostan la nou post de televiziune și pe domnul profesor. Bună seara! Mulțumim! Și vreau să-i doresc domnul profesor mult curaj, succes și alegătorii, toată lumea să-și dea seama că a fost votat și PSD-ul și PNL-ul și PDL-ul și USL-ul. Hai să încercăm și cu România Mare. Și atunci vedem care-i treaba, să scăpăm de ceilalți, să nu mai toată ziua. PSD, USL, PDL, aveți să deștepti și să se ducă la vot. Hai cu România Mare, memorial domn Vadim. Aveți o întrebare pentru domnul profesor? Întrebarea domn profesor să meargă înainte cu pieptul deschis, că acum nu se mai fraudează cum l-a furat atunci pe domn Vadim. Acum înainte, domn profesor, tot curajul și lumea să se deștepte. Hai, domnule, în memoria lui domn Vadim, România Mare. Să scăpăm de PSD, de cutare Serva Vlomecu, cum a strigat domnul Toma, cutare alte probleme. La când ieșea de terenul fosta stațiune de cercetare Pomicul, e mărăcine de 2 metri pe ea, nu se întreabă nimeni. Sute de hectare, cred că ia și subvenții pe ea. Nu se întreabă nimeni. Îndepărtați-vă de televizor, vă rog. Polonia, din dracu, de la Turci, de unde aduci. Da, vă mulțumim pentru intervenția dumneavoastră. Ați drumul la treabă, domn profesor. Tot înainte, mult succes și... Vă mulțumesc, așa o să fac cu pieptul deschis, așa cum sunt și în această emisiune. O să mergem înainte. Ați amintit noastră de stațiunea de cercetare Pomiculă de la Cândești. Astăzi am trecut pe acolo, pe lângă cu soția și soția mi-a spus, iată, cum s-au distrus toate livezile acestea de meri, de cireși, de vișini, ce era odată de la Berca, de la Sătuc și până la Cândești și acum cresc măceșii, pentru că am văzut că eu prima dată am crezut că e cultură de măcești, s-au apucat ăștia să cultive măceși aici în această zonă, când colo le-au lăsat de izbeliște. Așa arată România după o guvernare dezastruoasă de 26 de ani, pentru că chiar dacă s-au mai perindat și alții pe la putere, de fapt a fost aceeași structură mafiotă, pentru că structurile mafiote nu țin de un partid, dimpotrivă, ele dirigează partidele, se mută de colo-colo după cum le dictează interesele și acum, dacă analizați pe cei 13 candidați la primăria Buzău, foarte puțin dintre ei o să-i găsiți că nu au făcut parte din structura numită USL, acea odioasă structură care a promis marea cu sarea și de fapt ne-au adus doar sarea pe rând, ne-au pus-o în această perioadă. Și totuși, de ce candidați dumneavoastră?
ca să ați spus că ați încercat mai multe variante, ați făcut... Haideți să detaliem puțin acest subiect. Da, încă de anul trecut am fost contactat de mai multe partide politice, de mai mulți lideri independenți, să încercăm să facem o anumită structură politică. Eu am fost de acord, am stabilit noi la un moment dat Alianța pentru Buzău, au fost discuții o perioadă mai lungă de timp, dar la un moment dat eu am și pus niște termene, pentru că discuțiile fără subiect, așa, fără obiect, la nesfârșit, nu duc nicăieri, am pus niște termeni, la data cu tare să veniți cu un plan concret, dacă sunteți de acord să mergem într-o formulă sau alta. Unii nu au venit la acea dată, dar pe care o pusem, nu niciun secret, 30 septembrie 2015, ca să putem să demarăm lucrurile, după care am hotărât noi să mergem singuri, dacă nu se poate. Au urmat, pe urmă, din nou au venit alții și alții și alții, cred că în afară de PSD, evident că nu poți să ai discuții cu PSD-ul, cred că am discutat cu toată lumea importantă, dar nu s-a concretizat nimic, pentru că, din păcate, o spun, Buzăul are politicieni mărunți, de doi bani. Nu văd dincolo de interesul personal, nu înțeleg ce înseamnă interesul cetății. Eu le-am explicat că singura variantă viabilă pentru a pune stabilă acestei guvernări sinistre din județul Buzău este unirea tuturor forțelor de opoziție împotriva PSD-ului. Mai ales că alegerile erau într-un singur tur. Dacă alegerile ar fi fost în două tururi de scrutin, nu era nicio problemă, ne puteam alia în secret sau între cele două tururi de scrutin. Dar așa trebuia un singur, acum la primăria Buzău ar fi trebuit să fie un singur candidat împotriva candidatului PSD și ar fi câștigat în mod sigur. Dar PSD-ul are această abilitate politică și a mai numit candidați, pentru că ei mai au candidați în afară de candidatul lor oficial și pe la celelalte partide politice. Le-au pus numai ca să ciugulească voturi de colo, de dincolo, tocmai pentru a-și crea un avantaj, adică să câștige alegerile chiar și cu 20%. Dar eu sper că electoratul naționalist și nu numai naționalist, oamenii cu demnitate, oamenii cărora le pasă de acest Buzău care arată după bombardament, se vor uni și vor încerca să răstoarne acest sistem politic și vor reuși dacă vor vota candidatul Partidului România Mare. Nu prea îmi place să-mi fac singur campanie, adică să mă laud, deși nu sunt în general, nu sunt foarte modest, așa, nu mă dă modestia afară din casă, dar nu-mi place să mi-aduc laude, dar eu vă spun că nu vin cu nicio clică politică în spatele meu, n-am pe nimeni depus în nicio funcție, n-am fini, n-am nași, n-am cumetri, n-am jupâni, n-am stăpâni, sunt un om liber și voi aduce normalitatea, civilizația, corectitudinea, legalitatea în acest oraș. De asta candidez eu acum. Am acceptat, să știți că și în interiorul partidului a fost o competiție, eu aveam altă orientare pentru această funcție. Colegii mei s-au supărat pe mine și am avut mari discuții și cu dumnealor pe această temă. Până la urmă a trebuit să fac ceea ce au dorit colegii mei, ceea ce a vrut partidul și ceea ce au vrut și, foarte mulți cetățeni. Mi-au solicitat foarte mulți cetățeni acest lucru. Noi am așteptat până în ultima clipă înscrierea în cursa unui alt candidat. Ne gândeam noi pentru binele orașului că l-am putea susține dezinteresat, fără nicio obligație din partea lui, ca să putem să câștigăm alegerile. Cum acel candidat nu s-a înscris, care acum 4 ani ne-a solicitat sprijinul, dar dintr-o cauza unei probleme interne de partid nu l-am acordat, atunci a trebuit să intru în această luptă și să ocup acel loc. Cineva spunea, îmi reproșa săptămâna trecută la o emisiune, un telespectator a sunat și a spus că de ce n-am anunțat de la început și de ce este acum ca un joker, cine m-a scos pe mine ca un joker din pălărie. Eu sunt propriul meu magician și m-am scos singur din pălărie și am intrat în această bătălie ca să câștig, ca să duc Partidul România Mare în Consiliul Municipal, în Consiliul Local. Am numai oameni de calitate lângă mine, numai oameni verificați. Vă spun, la Consiliul Județean, de exemplu, sunt tineri crescuți de mine în partid. Domnule de 10 ani de zile. Până la Consiliul Județean, v-aș propune să mai luăm un telefon în direct. Sărut mâna. Bună seara! Târguna. Sperăm că de data asta Partidul România Mare să învingă, pentru că are un suflet mare și poate toți buzoienii noștri vor gândi și vor veni la vot pentru ca să întâmpinăm greutățile care le întâmpinăm de ani de zile. Tineretul special, poate prin intermediul nostru, vor crea locuri de muncă,
nu domnul Toma, care este super bogat. Noi suntem un partid sărac și n-am făcut furăciuni și îl îndemn pe domn profesor să meargă mai departe, că îl susținem. Aveți și o întrebare pentru domnia sa? Nu, să meargă mai departe, că îl susținem și să-i dea Dumnezeu sănătate, că sperăm să învingem. O să, merg mai departe. Cauza națională este o stradă cu sens unic. Nu poți să faci nici la dreapta, nu poți să faci nici la stânga. Sigur, Vadim spunea altfel, Dumnezeu să-l ierte, cu cuvintele lui Tudor Vladimirescu. E foarte pompos, dar e foarte frumos. Am îmbrăcat cămașa morții și nu ne putem dezbrăca de ea. Nu este cazul să exagerez eu în acest moment, dar atâta vă spun, că vom merge până la capăt și sper că buzoienii ne vor acorda votul lor și Buzăul are nevoie de o nouă restartare. De alminte, cred că și acesta va fi sloganul nostru de campanie, Restart Buzău, pentru că trebuie să o luăm de la zero. Cu mine în fruntea administrației, Buzău va începe o viață nouă de la zero. Nu mai ținem cont de nimic de ce a fost până acum, pentru că în cea mai mare parte lucrurile au stat foarte prost. Să revenim la lista de la Consiliul Județean despre care... Ce-am spus, în momentul în care s-a făcut această listă, am propus tineri care au crescut lângă mine în Partidul România Mare, profesori care au 30 de ani, 25 de ani, sau și de alte meserii, ingineri, mecanici de locomotive, numai băieți tineri, numai patrioți, care nu au fost niciodată în alt partid, care nu va trăda niciodată cetățean, și vor face numai ceea ce este corect, pentru că nu au fost niciodată la furat și nici n-au de gând să se ducă. La Consiliul Municipal, după mine pe listă este domnul inginer Constantin Cristescu, un om de foarte bună calitate, după care urmează domnul colonel Popoiu Fănel, fost comandant al unității de la Mărăcineni, alți oameni care tot așa au dovedit în partid dezinteresat, pentru că în partidul acesta nu s-au dat nici gogoși, nici sinecuri, nici funcții, oameni de calitate care au rămas și au ținut sus steagul patriotismului românesc de foarte bună calitate. Aducem în Consiliul Local Municipal, în Consiliul Județean, oameni cinstiți, oameni fără pată. Nu poate să spună nimeni despre ei nimic rău. Dacă s-ar descoperi în biografia cuiva o simplă pată, a doua zi eu l-aș zbura cu mâna mea fără niciun regret, dar am avut grijă să verificăm lucrurile înainte și să nu ajungem acolo. Ar fi păcat ca buzoienii să nu beneficieze de cinstea, de corectitudinea acestor oameni și să nu aducă la masa judecății, la masa unde se iau hotărâri pentru viața comunității, să nu aducă și asemenea oameni care vor face o opoziție dezinteresați sau care vor conduce dezinteresat sau numai în interesul cetățeanului, chiar și dacă și aceasta este o expresie demonetizată din cauza politicienilor, în interesul cetățeanului, dar noi chiar asta vom face acolo, vom lucra numai în favoarea oamenilor. Toți candidații la funcția de primar, cei prezenți aici în studioul TV Buzău, au clamat faptul că vor avea o competiție electorală corectă, fără lovituri sub centură, fără atacuri la persoană, bazată doar pe programe. Vorbele sunt frumoase. Așa au fost promisiunile și acum 4 ani și acum 8 ani. Am asistat la lucruri, unele greu de crezut că s-ar fi putut întâmpla. Cum credeți că va fi de fapt lupta în luna ce urmează? Deci, să știți că eu nu mă simt în competiție cu nimeni în această campanie electorală, pentru că nu văd niciun competitor pe banda pe care merg eu. Fiecare este reprezentantul unei anumite structuri, vin cu o clică în spate, au anumite interese, vor să ajungă la Ciolan. Noi nu vrem acest lucru, noi vrem doar să conducem Buzău, să asigurăm o administrație corectă. Cât despre programe și de planuri, cred că Dan Puric a spus la un moment dat, spune-i planurile tale lui Dumnezeu și ai să-l faci să râdă. Așa este și cu planurile din această campanie. Eu am râs deja, pentru că unii au intrat mai devreme în campanie și au expus teoria chibritului legată de administrarea orașului Buzău. Unele sunt de domeniul SF-ului, pentru că în momentul în care municipiul Buzău are alocat în acest an, are
suma, a realocată suma de 2,5%, doar procentul de 2,5% din PIB, să vii să spui că faci parcări subterane sau parcări deasupra pieței centrale sau că dai Palatul Comunal cu ruși, înseamnă că n-ai legătură cu realitatea, pentru că înseamnă că aici la Primăria Buzău sunt mari probleme legate de bani, de buget. Dacă 97,5% sunt în altă direcție, iar la investiții sunt doar 2,5%, înseamnă că toate aceste planuri nu valorează nici hârtia pe care le-au scris respectivi. Trebuie să vii la realitate, să vezi unde sunt robinetele jafului, să închizi robinetele jafului pentru ca procentul alocat investițiilor să crească. Eu mi-am propus ca în 4 ani de zile, pentru că nu poți să faci peste noapte aceste lucruri, e o prostie cine spune așa ceva, să ajungem de la 2,5% investiții la 50%. Cum? Oprind toate robinetele jafului care se duc către compania de apă, către RAM, către diferite alte instituții bugetivore care pur și simplu nu folosesc cetățeanului sau nu folosesc interesul lui cetățeanului, ci doar interesul unei clici de mafioți. Putem să plecăm în primul rând în conducerea administrației Primăriei Buzău de la anumite principii de corectitudine, de legalitate, un audit serios, adică e obligatoriu în momentul în care preiei aceste lucruri, dar în momentul în care să vezi de ce la RAM se dau atât de multe subvenții, de ce se fac atâtea împrumuturi bancare care grevează bugetul primăriei pe mulți ani de acum încolo, iar dacă mergi pe o țeavă din asta pe care trece căldura, o să constați în toiul iernii că este neizolată. Și atunci sunt foarte multe pierderi, bani care se duc pe care iau din buzunarul cetățeanului în două moduri. În primul rând, într-un mod direct pe factură și în al doilea mod prin acea subvenție, pentru că acea subvenție, până la urmă, tot din buzunarul cetățeanului, împrumuturi bancare care trebuie plătite de cetățeni următorii 20-25 de ani. Deci, în momentul acesta, fiecare trebuie să înțeleagă că vii în fruntea Primăriei Buzău, vii pe un teren viran, pe unde mișună șobolanii roșii, trebuie să o ieși să deratizezi totul acolo, să construiești ceva nou. După ce închizi toate robinetele jafului, dar nu poți să facă asta decât un om corect care vine din afară, o să vezi că o să crească și suma pentru investiții. Dacă poți face investiții, apar și locuri de muncă. Nu vine niciun investitor într-un loc în care știe că este putred de corupt. Că a venit Ionescu, că e mare afacerist, să mă scuze, că nu am vrut să zic un nume la întâmplare, nu mă refeream la candidatul companiei de apă murdară. Pur și simplu am vrut un... Georgescu. Georgescu, spunem Georgescu, sper să nu și un Georgescu. Nu avem. N-are compania de apă, că băga și un Georgescu. Da? Vine cineva că este afacerist și o să vină cohortele de investitori, o să năvălească aici la Buzău, o să facă parcuri industriale și toate celelalte. E o minciună și este o prostie, pentru că era așa. Vedeau investitorii și salvau propriile afaceri și pe urmă le salvau și pe cele ale orașului. Ca să poți să creezi locuri de muncă, trebuie să crești procentul de la investiții. Ca să crești procentul de la investiții, trebuie să oprești robinetele jafului. Nu oprești robinetele jafului, nu ai de unde să ai bani. Nici pentru sănătate, nici pentru educație, nici pentru cultură, nici pentru asistență socială, nici pentru toate celelalte domenii de activitate. Domnule profesor, vom insista pe aceste subiecte după o scurtă pauză publicitară. Am revenit la A Patra Putere în această seară alături de domnul profesor Edmond Buga Sfinteș, candidatul Partidului România Mare la funcția de primar al municipiului Buzău. Domnule profesor, în prima parte a emisiunii ați spus câteva sintagme, câteva cuvinte cheie, am observat în campania dumneavoastră, închiderea robinetelor jafului, Buzăul teren viran pe care colcheie șobolanii roșii și un cuvânt magic, audit, pe care unul dintre candidați l-a rostit chiar înainte de a fi nominalizat și și-a urcat o parte din partid în cap, după care a fost preluat de toți candidații. Haideți să detaliem acest subiect. Cum se pot închide aceste robinete ale jafului? Lucrurile se leagă. Din Primăria Buzău. Toate cele trei sintagme se leagă între ele pentru că au legătură cu robinetele jafului și șobolanii roșii, iar un audit ar verifica dacă este valabilă această teorie.
Auditul este obligatoriu în momentul în care se preia o funcție, o să vină Camera de Conturi și să facă un audit, dar nu la acest tip de audit m-am referit eu, ci la o analiză minuțioasă, serioasă, din partea mea ca și conducător de instituție, a modului în care s-au construit bugetele pe ultimii ani, ca să pot să dau foarte bine seama cum s-au construit și cum au fost cheltuite, în ce direcție s-au risipit cei mai mulți bani, care sunt punctele slabe ale acestei administrații la construirea bugetului, de ce nu se pot aloca mai multe sume la investiții. Și în mod sigur, analizând fiecare departament în parte, fiecare tip de subvenție care a fost acordat diferitelor regii, atunci ne putem da seama dacă există scurgeri financiare. Și ele există, este foarte clar că există aceste scurgeri financiare, pentru că alminteri ar fi bani și pentru investiții. Până aici, domnule profesor, mai avem un telefon în direct, cineva care susține că chiar vrea să vă pun o întrebare. Bună seara! Bună seara și Hristos a înviat! Adevărat a înviat! Am și o întrebare pentru domnul Bugaș Sfinte și pentru domnul profesor. Vă rugăm frumos. Domnule profesor, în condițiile în care veți fi ales primar și în legătură cu fabrica de pulbere feroase Hoegana, este din cartierul Posta, este opera PSD-ului și a fost lui primar Boscodeală, pulberile, care a dat aprobările necesare, deci ea funcționează în niște hale ale fostului IUT, în cartierul Posta. Deci noi suntem foarte, foarte poluați. Noaptea special duduiesc conductele de evacuare. Deci mai rău ca la Auschwitz. Deci suntem poluați efectiv ieșale și pentru copiii din cartier, în special și nu mai zic și mașinile de tonaj greu care se deplasează prin cartierul Posta, pe străzile Dimitri Filipescu și Urziceni. Deci, efectiv, suntem foarte, foarte poluați. Personal a sesizat garda de mediu, au venit, au văzut, au plecat. Noi tot așa am rămas. Ce măsuri veți lua în legătură cu reducerea poluării pe ieșale aici, în cartier? Nu mai zic și zona gării, dar în special fabrica de pulberi feroase. Vă mulțumim frumos pentru întrebare. Domnule profesor, ce spuneți? Poluarea este o problemă peste tot, din păcate, spune, nu este o problemă mai mare, pentru că dacă ar fi o problemă mai mare, înseamnă că am avea o zonă industrială dezvoltată. Dar trăim în anul 2016, în care se pune foarte mare accent pe protejarea mediului înconjurător. Este îngrijorător faptul că există puține întreprinderi industriale în acest oraș și acelea sunt foarte poluante și că garda de mediu, după cât înțeleg din ce spune telespectatorul nostru, nu a luat nicio măsură, atunci ar trebui schimbată conducerea gărzii de mediu, dacă nu au luat nicio măsură în această privință. Ar trebui să facă măsurătorile necesare, să vadă de ce nu sunt folosite filtrele respective, ca oamenii să nu se îmbolnăvească din această pricină. Sigur, eu mi-am făcut un proiect de campanie electorală, un proiect pentru Buzău, nu neapărat de campanie electorală, prin care dorim să protejăm și mediul înconjurător. Dar asta o vom face în momentul în care vom ajunge la butoane, la primăria Buzău. În acest moment, în campanie electorală, nu vă pot ajuta cu nimic și nicio altă problemă, ci pot doar să-mi îmbogățesc programul de campanie, să mai notez că, dincolo de toate problemele pe care le are Buzău, cu câini comunitari, cu străzi neasfaltate, cu o gară care este cartea de vizită a unui oraș într-un hal de nedescris și cu apă murdară și foarte scumpă de la compania de apă, unde primăria Buzău are 72% din acțiuni, iar salariile de acolo sunt atât de mari încât directorul se duce, managerul se duce să-și lea cu roaba. Mai adăugăm și această fabrică de pulbere feroase. Nu mi-era cunoscut acest subiect, dar în mod sigur voi rezolva orice problemă și în eventualitatea că voi câștiga, nu voi trimite eu angajat să constate anumite lucruri, ci voi merge personal pe oriunde și voi lua măsurile necesare care se impun. Haideți să revenim la modul de construire al bugetului pe care cu siguranță îl veți afla în cazul în care veți ieși primar. V-aș adresa o întrebare legată de acest buget. Fostul primar, care a condus, iată, 19 ani municipiul Buzău, își făcea un titlu de glorie din faptul că grosul bugetului municipiului se duce către asistență socială.
Eu... Ce punct de vedere aveți în legătură cu acest subiect? Poți să te lauzi cu așa ceva în momentul în care îți construiești bugetul doar în scopuri electorale. A construi un buget numai pentru asistență socială înseamnă că tu te gândești numai să fii reales peste 4 ani de zile și că nu te gândești la dezvoltarea orașului pe termen lung. Dacă te gândești la dezvoltarea orașului pe termen lung, atunci o mare parte, eu zic mai mult de jumătate din buget trebuie să se ducă pe investiții, ceea ce nu s-a făcut. Aici la asistența socială trebuie să verificăm foarte importante, pentru că foarte serioase, vorbeam despre închiderea robinetelor Jafului. Da, acesta este unul dintre robinetele Jafului. Asistăm în oraș la oameni cu Mercedes care merg și ia mâncare de la ajutorul social sau primesc sumele respective la această celebră lege 416. Sunt foarte multe dosare care nu au fost verificate, nu s-au făcut analize serioase în momentul în care se acordă aceste ajutoare. S-au acordat numai unele, cred, poate greșesc, n-aș vrea să greșesc și nu vreau să se simtă jignită o anumită etnie, dar a fost suficient să faci parte dintr-o anumită etnie ca să primești ajutoare sociale și pe urmă să te ducă la vot într-un singur scop. Trebuiesc verificări serioase, anchete sociale serioase, să primească ajutoare sociale numai aceia care merită, nu aceia care sunt la muncă în străinătate și urmașilor după aici, rudele lor, le încasează ajutoarele sociale. Este unul dintre robinetele Jafului. Altul este cu subvențiile la RAM, pentru că le plătim de 2 ori și le plătim și aceia care nu avem niciun interes să le plătim, cei care au, de exemplu, centrale de apartament, indirect plătesc, de fapt direct, nu indirect, plătesc și ei această subvenție pentru că primăria Buzău a făcut împrumuturi pentru subvenție, dar nu a făcut împrumuturi doar pentru aceia care sunt legați de RAM, ci pe bugetul primăriei. Și plătind datoriile cu dobânzile aferente, atunci plătește de fapt toată lumea. Sunt foarte multe probleme spinoase, probleme reale, care pot fi rezolvate de un om care într-adevăr vrea să dezvolte orașul Buzău. Dacă va ajunge în frunte unul care vrea doar să se mențină la putere, va construi în continuare un buget pe asistență socială, pe toate lucrurile acestea și va asigura din start, nici mai trebuie 51% cu alegeri într-un singur tur, în 20-30% din electorat. De fapt și domnul Boșcodea la ultima dată a avut 27% în realitate la numărul total de voturi și va câștiga alegerile, iar noi ne vom bate pe la televizor, vom sesiza tot timpul toate neregulile din acest oraș, dar nimic nu se va schimba. Cred că buzoienii ar trebui să voteze un om care vrea cu adevărat să schimbe din temelie acest mod de organizare. Eu vă asigur că niciun cetățean al Buzăului nu o va duce mai rău dacă voi câștiga aceste alegeri, dar vă asigur de asemenea că voi lua și anumite măsuri care vor părea într-o primă instanță nepopulare și vor fi nepopulare, dar vor rezolva pentru totdeauna anumite probleme. Mai avem un telefon în direct, salut, mâna! Alo, bună seara! Aș dori și eu să pun o întrebare. Vă rugăm. Oare bișnițare din piața noastră vor dispărea? Stau la bloc, n-au niciun petic de pământ și țăranul care vine și el cu o fructă n-are unde să o vândă. N-are unde. În schimb, țigări. Asta... Oare mai există în piața? Din păcate, doamnă, pierdeți semnalul. Da, pierd semnalul. Da, ia să dați mai la geam. Da, vă rugăm să repetați ultima parte a... Deci, oare în piața noastră bișnițarii vor dispărea? Pentru că țăranul român care vine cu o bucată de brânză sau cu un nou, îl înlătură. Și, în schimb, avem bișnițari care n-au niciun petic de pământ, dar în schimb au tarabe cu fructe, cu legume și diverse. V-am înțeles, mulțumim. Sau apa care vine murdară la robinet în zilele de Crăciun, de anul nou, de asta... La fiecare sărbătoare, doamnă. La fiecare sărbătoare, vine distrug centralele. Cine va mai lua măsuri pentru asta? Sau parcurile care nu mai avem bani la buget... dar parcurile aici s-au făcut furăciunile, scot florile și pun altele.
De ce? De ce? De asta nu avem bani. Da. Vă mulțumim pentru intervenție, domnule profesor. Iată, sunt mai multe întrebări. Da, mai multe constatări. Eu deduc întrebările din aceste constatări. În momentul în care vor dispărea bijnițarii politici de la Palatul Comunal, pentru că vorbea cineva de schimbarea culorii fațadei palatului, trebuie schimbată culoarea sumbră din interiorul palatului, chiar dacă unii ar putea spune că este o culoare înflăcărată. În momentul în care vor dispărea bijnițarii politici de acolo, vor dispărea și bijnițarii din orice domeniu de activitate. Cei care spune doamna că te îndeamnă să fumezi țigări, eu nu fumez, nu trag în piept pe nimeni, n-am tras niciodată în piept nici în viața politică, nici în altă parte, deci nu am de-a face cu asemenea indivizi, dar în mod sigur piața centrală are nevoie de o nouă reorganizare. Nu o să fac nici parcare deasupra de mașini, nici altceva, o să reașez lucrurile în acea piață, o să dispară acolo, vara, și comercianții duc foarte rău acolo, pentru vara le este cald, iar iarna îngheață de frig. Atât de prost a fost gândită această reabilitare a pieței centrale. Vom încerca ca în acea piață să nu se mai strice nici morcovii, nici roșiile, nici sutienele, nici gogoșarii, nici bikini, nici porjartierele. Dar și-au locul aceste din piața produse de legume în piața centrală? Păi ca să nu se mai strice, o să le mutăm în altă parte de a doua zi, dacă nu sunt dacă nu au documente legale ca să facă acea formă de comerț acolo. Dacă au, acte legale, vor sta până le vor expira contractele, după care piața de fructe și legume va fi piață de fructe și legume. Bun, aici spunea doamna despre faptul că oameni care locuiesc la bloc, care n-au niciun petec de pământ, vând produse în piața centrală, în timp ce acei producători pe care îi recunoaștem după mâini, îi recunoaștem dacă într-adevăr lucrează ei pământul sau nu. Sau după ghiurile de pe mâini. Nu au loc, da, în cazul primilor. Da. Aici am impresia că este și o problemă a poliției comunitare, modului în care să înțelegem Buzău să se facă acea poliție comunitară. Am putea să facem un film tânăr și neliniștit despre poliția comunitară și despre toate celelalte probleme legate de poliția comunitară. Acum m-am gândit mereu la această chestiune, am înțeles că i-au împărțit acolo pe comercianți, unii sunt cei care sunt producători, iar în partea cealaltă au dreptul să facă comerț, nu putem să, pentru că importă, deci trăim într-o economie de piață, asta este realitatea, dar rezolvarea este alta. Trebuie înființată o piață de gros la Buzău în care să vândă doar producătorii și garantez că va fi o concurență nu neapărat în piața centrală, pentru că spațiul este foarte mic, dar cetățenii vor afla unde va fi această piață și se vor duce acolo, vor prefera să cumpere produse românești, chiar dacă angro, la prețuri de calitate, prețuri mai mici, și atunci nemai făcând față competiției, concurenței, vor dispărea acești falși comercianți. Dar, repet, nu sunt neapărat bijnițari, sunt comercianți, au dreptul să facă comerț în piața centrală și ceilalți, și aceia care nu muncesc practic terenul. Dar trebuie să-i avantajăm pe producătorii de fructe și de legume prin înființarea unei piețe de gro aici la Buzău, ceea ce ar fi în avantajul tuturor. Atunci, și dacă aceia vor să cumpere de la negustori, de la producători și să vândă în piața centrală, nu-i poate opri nimeni, pentru că astea sunt regulile economiei de piață. Revenim la ce spunea doamna. Panseluțele din parcuri. Buzăul este orașul panseluțelor care apar și dispar așa instantaneu. Ori de câte ori mai sunt niște bani la buget și mai stau câțiva șobolani roșii la coadă care vor să se înfrupte. Eu am văzut punându-se panseluțe, deci nu spun povești, în luna decembrie în fața Palatului Comunal, stăteam și mă miram ce lună vine. Acum am înțeleg problema încălzirii globale, dar nici chiar așa să le punem în toiul ierne. A devenit legendară această apetență a oficialităților buzoiene pentru panseluțe, pentru a risipi banul public. Aici am văzut o idee bună la un contracandidat care e cotat cu ceva șanse la câștigarea primăriei, care spunea să se cultive plante perene. Nu este o idee foarte rea, dar așa cum a fost educat cetățeanul buzoian, e posibil să dispară foarte repede și acele plante perene. Asta este o constatare a doamnei cu panseluțe, o realitate, foarte mulți bani, deci iată un alt robinet al jafului care trebuie închis, a fost tocmai din plantarea și replantarea acestor panseluțe. Ca primar al municipiului, veți avea instrumentele necesare pentru a restabili puțin echilibrul între prețul apei și calitatea acesteia? Bineînțeles că există această...
Există această posibilitate, câtă vreme primăria este acționat 72% la compania de apă. Dar, acum să nu cădem în păcatul populismului ieftin și să spunem, mâine mă duc și o să reduc prețul apei. O să fac tot posibil să nu mai crească prețul apei, să fie o apă de calitate. Dacă există posibilitățile legale să reduce, vă reduce, dar managementul de acolo, care este defectuos, au semnat tot felul de contracte prin care se obligau să mărească prețul apei. Eu am studiat un asemenea contract pentru că am devenit curios tot întrebându-mă pe emisiuni de televiziune despre prețul apei, vreau să fiu foarte bine informat și am văzut că nu-i obliga nimeni, contractul nu-i obliga să mărească prețul apei. Așa au dat ei interpretarea. Și au mărit mereu acest preț. În mod sigur nu se va mai mări acest preț. Dacă există posibilitățile legale, îl vom mișora, iar managementul de la compania de apă va fi schimbat. Bun, iată primul candidat la primăria Buzău care spune acest lucru cu subiect și predicat. Domnule profesor, ne apropiem de sfârșitul emisiunii. Aș vrea să vă mai întreb, în cazul în care veți fi ales primar al municipiului și veți avea parte de un consiliu local ostil, cum vă veți promova programul? Nu voi avea parte de un consiliu local ostil pentru că mă gândesc că, indiferent de ce culoare politică sunt aceia care vor fi aleși în consiliul municipal, atunci oamenii dacă îmi vor acorda, eu prefer dacă mi-acordă votul la primărie să acorde votul toate listei consiliului municipal al PRM-ului și să avem o pondere foarte importantă să putem să ne aliem cu cineva, să nu avem această problemă, dar și dacă vom fi în minoritate în această eventualitate nefericită, nu voi avea un consiliu local ostil. Am experiența lucrului cu oamenii. Voi conduce împreună cu cetățenii orașului Buzău, voi conduce numai în favoarea cetățeanului și toate proiectele de hotărâre le voi dezbate în piața publică ca la Atena în Grecia Antică și atunci vreau să văd pe acel consilier care se va opune voinței cetățeanului. Ok, domnule profesor, vă mulțumesc pentru prezența dumneavoastră în această seară. Cu mare plăcere, dar să nu uit, pentru că vreau să vă ofer o carte, este ultima mea carte, Istoria necenzurată a românilor, volumul 1, sunt convins că vă va plăcea, dacă nu vă va plăcea, mi-o dați înapoi, să-mi spuneți unde nu v-a plăcut și ce. Din păcate, volumul 2 încă n-am reușit să-l scriu, pentru că, iată, politica mă încurcă și pe mine câteodată. Poate, vă mulțumesc, poate veți avea ocazia să-l scrieți după campanie electorală, după alegeri, poate vă va inspira. După campanie electorală o să am foarte multă treabă la primărie și o să scriu doar printre timp. Bun. Stimați telespectatori, mâine este ultima zi de pre-campanie, ultima zi înaintea debutului campaniei electorale pentru alegerile locale. Ne revedem deci mâine la aceeași oră, la TV Buzău, la emisiunea A Patra Putere.